Catisma a treia. Iubite voi, Doamne, virtutea mea. Domnul este întărirea mea și scăparea mea și izbăvitorul meu. Dumnezeul meu, ajutorul meu și voi nădăjdui spre dânsul. Apărătorul meu și puterea mântuirii mele și sprijinitorul meu. Lăudând voi chema pe Domnul și de vrășmașii mei mă voi izbăvi. Cuprinsul m-au durerile morții și râurile fără de legii m-au tulburat. Durerile iadului m-au înconjurat, întâmpinatul m-au lațurile morții. Și când mă necăjeau, am chemat pe Domnul și către Dumnezeul meu am strigat. Auzita din locașul lui cel sfânt, glasul meu și strigarea mea înaintea lui va intra în urechile lui. Și s-a clătinat și s-a cutremurat pământul și temeliile munților s-au tulburat și s-au clătinat că s-a mâniat pe ele Dumnezeu. Pentru mânia lui fum s-a ridicat și par de foc de la fața lui, cărbune aprins de la el și a plecat cerurile și s-a pogorât și negură sub picioarele lui și s-a suit pe heruvin și a zburat, zburata pe aripile vântului. Și și-a pus întunericul acoperământ, împrejurul lui cortul lui, apă întunecoasă în norii văzduhului. De strălucirea feței lui, norii au fugit, glasul lui prin grindină și cărbun de foc, și a tunat din cer Domnul, și cel preanalt a dat glasul său. Trimisa săgeții i-a risipit pe ei, și fulgerele a mulțit și i-a tulburat pe ei. Și s-au arătat izvoarele apelor și s-au descoperit temeliile lumii, de certarea ta, Doamne, de suflarea Duhului mâniei tale, trimisa din înălțime și m-a luat, ridicat-mă din ape multe, izbăvește-mă de vrășmașii mei cei tari și de cei ce mă urăsc pe mine, că s-au întărit mai mult decât mine, întâmpinat-mă ei în ziua necazului meu. Dar Domnul a fost întărirea mea și m-a scos la loc larg, m-a izbăvit că m-a voit și îmi va răsplăti mie Domnul după dreptatea mea și după curăția mâinilor mele îmi va răsplăti mie. Că am păzit căile Domnului și n-am fost necredincios Dumnezeului meu, că toate judecățile Lui sunt înaintea mea și îndreptările Lui nu s-au depărtat de la mine. Și voi fi fără prihană cu dânsul și mă voi păzi de fără de legea mea. Și îmi va răsplăti mie Domnul după dreptatea mea și după curăția mâinilor mele înaintea ochilor lui. Cu cel cuvios, cuvios vei fi, și cu omul nevinovat, nevinovat vei fi, și cu cel ales, ales vei fi, și cu cel îndărătnic te vei îndărătnici, că tu pe poporul cel smerit îl vei mântui și ochii mândrilor îi vei smeri. Că tu vei aprinde făclia mea, Doamne, Dumnezeul meu, vei lumina întunericul meu. Căci cu tine mă voi izbăvi de ispită și cu Dumnezeul meu voi trece zidul. Dumnezeul meu, fără prihană este calea lui, cuvintele Domnului în foc lămurite. Scut este tuturor celor ce nădăjduiesc în el. Că cine este Dumnezeu afară de Domnul? Și cine este Dumnezeu afară de Dumnezeul nostru? Dumnezeu cel ce mă încinge cu putere și a pus fără prihană calea mea, cel ce face picioarele mele ca ale cerbului și peste cele înalte mă pune. Cel ce întărește mâinile mele în vreme de război și ai pus arc de aramă în brațele mele și mi-ai dat mie scutul mântuirii mele și dreptatea ta m-a sprijinit și certarea ta m-a îndreptat până în sfârșit și certarea ta însăși mă va învăța. Lărgit ai pașii mei sub mine și n-au slăbit picioarele mele. Urmări voi pe vrăjmașii mei și voi prinde pe dânsii și nu mă voi întoarce până ce se vor sfârși. Zdrobi voi pe ei și nu vor putea să stea, că diavol sub picioarele mele. Și m-ai încins cu putere spre război
și a împiedicat pe toți cei ce se sculau împotriva mea. Și pe vrăjmașii mei i-ai făcut să fugă, iar pe cei ce mă urăsc pe mine i-ai nimicit. Strigat-au către Domnul și nu era cel ce mântuiește și nu i-a auzit pe ei. Și îi voi sfărâma pe ei ca praful în fața vântului, ca china ulicelor îi voi zdrobi pe ei. Izbăvește-mă de răzvrătirile poporului, pusul mai căpetenie neamurilor. Poporul pe care nu l-am cunoscut mi-a slujit mie. Cu auzul urechii m-a auzit. Fiii străini m-au mințit pe mine. Fiii străini au îmbătrânit și au șchiopătat din cărările lor. Viu este Domnul și binecuvântat este Dumnezeul meu. Și să se înalțe Dumnezeul mântuirii mele. Dumnezeule, cel ce mi-ai dat izbânda și mi-ai supus popoarele, izbăvitorul meu de vrășmași și cei furioși, de la cei ce se ridică împotriva mea, înalță-mă, de omul nedrept izbăvește-mă. Pentru aceasta te voi lăuda între neamuri, Doamne, și numele Tău îl voi cânta. Cel ce mărești mântuirea împăratului Tău și faci milă unsului Tău, lui David și seminției lui până în viac. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule. Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Cerurile spun slava lui Dumnezeu și facerea mâinilor lui o vestește tăria. Ziua zilei spune cuvânt și noaptea nopții vestește știință. Nu sunt graiuri, nici cuvinte, ale căror glasuri să nu se audă. În tot pământul a ieșit vestirea lor și la marginile lumii cuvintele lor. În soare și-a pus locașul său și el e ca un mire ce iese din cămara sa. Bucurați-vă ca un uriaș care aleargă drumul lui. De la marginea cerului ieșirea lui și oprirea lui până la marginea cerului. Și nu este cine să se ascundă de căldura lui. Legea Domnului e fără prihană, întoarce suflete. Mărturia Domnului e credincioasă, înțelepțește pruncii. Judecățile Domnului sunt drepte. Veselesc inima, porunca Domnului e strălucitoare, luminează ochii. Frica de Domnul este curată. Rămâne în viacul viacului, judecățile Domnului sunt adevărate, toate îndreptățite, dorite-ți mai mult decât aurul și decât piatra cea de mare preț, și mai dulci decât mierea și fagurile, că robul tău le păzește pe ele și răsplătire multă are. Greșelile cine le va pricepe? De cele ascunse ale mele curățește-mă și de cele străine ferește pe robul tău. De nu mă vor stăpâni, atunci fără prihană voi fi și mă voi curăți de păcat mare. Și vor bine plăcea cuvintele gurii mele și cugetul inimii mele înaintea ta pururea. Doamne, ajutorul meu și izbăvitorul meu! Să te audă Domnul în ziua necazului, scutească-te numele Dumnezeului lui Iacob.
Trimite-ți ajutor din locașul său cel sfânt și din Sion, sprijinească-te pe tine. Păunească toată jertfa ta, arderea de tot a ta bineplăcută să-i fie. Dia-ți-e Domnul după inima ta și tot sfatul tău să-l plinească. Bucura ne vom de mântuirea ta și într-un numele Dumnezeului nostru ne vom mări. Plinească Domnul toate cererile tale. Acum am cunoscut că a mântuit Domnul pe unsul său, cu puterea dreptei sale. Auzi-l va pe dânsul din cerul cel sfânt al lui, aceștia în căruțe și aceștia pe cai, iar noi în numele Domnului Dumnezeului nostru ne vom mări. Aceștia s-au împiedicat și au căzut, iar noi ne-am sculat și ne-am îndreptat. Doamne, mântuiește pe împăratul și ne auzi pe noi, în orice zi te vom chema. Doamne, pentru puterea ta se va veseli împăratul și într-o mântuirea ta se va bucura foarte. După pofta inimii lui i-ai dat lui și de voia buzelor lui nu l-ai lipsit pe el. Că l-ai întâmpinat pe el cu binecuvântările bunătății, pus ai pe capul lui cunună de piatră scumpă. Viața ceru de la tine și i-ai dat lui lungime de zile în viacul viacului. Mare este slava lui într-o mântuirea ta. Slavă și mare cuvință vei pune peste el. Că îi vei da lui binecuvântare în viacul viacului. Veselil vei pe dânsul într-o bucurie cu fața ta. Că împăratul nădăjduiește în Domnul și într-o mila celui preanalt nu se va clinti. Află-se mâna ta peste toți vrăjmașii tăi. Dreptatea ta să afle pe toți cei ce te urăsc pe tine. Pune-i vei pe ei ca un cuptor de foc în vremea arătării tale. Domnul într-o mânia sa îi va tulbura pe ei și va mânca pe ei focul. Rodul lor de pe pământ îl vei pierde și sămânța lor dintre fiii oamenilor, că au gândit rele împotriva ta. Au cugetat sfaturi care nu vor putea să stea, că îi vei pune pe ei pe fugă și cu arcul tău vei ținti capul lor. Înalță-te, Doamne, pentru tăria ta, cânta vom și vom lăuda puterile tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeul nostru! Slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, ia aminte la mine pentru ce m-ai părăsit, departe sunt de mântuirea mea cuvintele greșelilor mele. Dumnezeul meu, striga voi ziua și nu vei auzi și noaptea și nu te vei gândi la mine. Iar tu, întru cele sfinte, locuiești lauda lui Israel. Întru tine au nădăjduit părinții noștri. Nădăjduit au întru tine și ai izbăvit pe ei. Către tine au strigat și s-au mântuit. În tine au nădăjduit și nu s-au rușinat, iar eu sunt vierme și nu om, ocară oamenilor și defăimarea poporului. Toți cei ce m-au văzut m-au bazocorit, grăit au cu buzele, clătinat au capul zicând, nădăjduita spre Domnul, izbăvească-l pe el, mântuiască-l pe el, că voiește pe el, că tu ești cel ce m-ai scos din pântece. Nădejdea mea de la sânul maicii mele, spre tine m-am aruncat de la naștere, din pântecele maicii mele, Dumnezeul meu ești tu. Nu te depărta de la mine, că necazul este aproape
și nu este cine să-mi ajute. Înconjurat m-au viței mulți, tauri grași m-au împresurat, deschis au asupra mea gura lor, ca un leu ce răpește și răcnește. Ca apa m-am vărsat și s-au risipit toate oasele mele. Făcut-o s-a inima mea ca ceara ce se topește în mijlocul pântecelui meu. Uscat-o s-a ca un vas de lut tăria mea și limba mea s-a lipit de cerul gurii mele și în țărâna morții m-ai pogorât, că m-au înconjurat câini mulți, adunarea celor vicleni m-a împrejurat. Străpuns au mâinile mele și picioarele mele, numărat au toate oasele mele, iar ei priveau și se uitau la mine. Împărțit au hainele mele loruși și pentru cămașa mea au aruncat sorți. Iar Tu, Doamne, nu depărta ajutorul Tău de la mine, spre sprijinul meu ia aminte. Izbăvește de sabie sufletul meu și din gheara câinelui viața mea. Izbăvește-mă din gura leului și din coarnele taurilor smerenia mea. Spune voi numele Tău fraților mei, în mijlocul adunării Te voi lăuda. Cei ce vă temeți de Domnul, lăudați-L pe El. Toată seminția lui Iacob, slăviți-L pe El. Să se teamă de dânsul toată seminția lui Israel, că n-a defăimat, nici n-a lepădat ruga săracului, nici n-a întors fața lui de la mine și când am strigat către dânsul, m-a auzit. De la Tine este lauda mea în adunare mare. Rugăciunile mele le voi face înaintea celor ce se tem de El. Mâncavă săraci și se vor sătura și vor lăuda pe Domnul, iar cei ce-L caută pe dânsul vii vor fi inimile lor în viacul viacului. Își vor aduce aminte și se vor întoarce la Domnul toate marginile pământului și se vor închina înaintea Lui toate semințiile neamurilor. Ca Domnului este împărăția și El stăpânește peste neamuri. Mâncat au și s-au închinat toți grașii pământului. Înaintea Lui vor cădea toți cei ce se pogoară în pământ. Și sufletul meu în El viază și seminția mea va sluji Lui. Se va vesti Domnului neamul ceva să vină și vor vesti dreptatea Lui poporului ce se va naște și ce a făcut Domnul. Domnul mă paște și nimic nu-mi va lipsi. La loc de pășune, acolo m-a sălășluit. La apa odihnei m-a hrănit. Sufletul meu l-a întors. Povățuit-o m-a pe cărările dreptății pentru numele Lui. Că de voi și umbla în mijlocul morții, nu mă voi teme de rele. Că Tu cu mine ești. Toiagul Tău și varga Ta acestea m-au mângâiat. Gătit ai masă înaintea mea împotriva celor ce mă necăjesc. Uns ai cu un de lemn capul meu și paharul tău este adăpându-mă ca un puternic. Și mila ta mă va urma în toate zilele vieții mele ca să locuiesc în casa Domnului într-o lungime de zile. Al Domnului este pământul și plinirea lui. Lumea și cei ce locuiesc în ea. Acesta pe mări l-a întemeiat pe el și pe râuri l-a așezat pe el. Cine se va sui în muntele Domnului și cine va sta în locul cel sfânt al lui? Cel nevinovat cu mâinile și curat cu inima, care n-a luat în deșert sufletul său și nu s-a jurat cu vicleșug aproape lui său. Acesta va lua binecuvântare de la Domnul și milostenie de la Dumnezeu, Mântuitorul Său. Acesta este neamul celor ce-L caută pe Domnul, al celor ce caută fața Dumnezeului lui Iacob. Ridicați căpetenii porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice și va intra împăratul slavei. Cine este acesta împăratul slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în război. Ridicați căpetenii porțile voastre și vă ridicați porțile cele veșnice și va intra împăratul slavei.
Cine este acest împăratul slavei? Domnul puterilor. Acesta este împăratul slavei. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta. Precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nevrednic fiind pe pământ, suflete al meu, pocăiește-te! Țărâna în mormânt nu laudă și de greșel nu se izbăvește. Strigă dar către Hristos Dumnezeu, cunoscătorule de inim greșit am. Și mai înainte de a mă osândi, Dumnezeule, milostivește-te spre mine și mă mântuiește. Până când, suflete al meu, petreci în păcat? Până când tot amâi pocăința? Adu-ți aminte de judecata ce va să fie și strigă către Hristos Dumnezeu. Cunoscătorule de inim, greșit am, și Tu, Doamne, Cel ce ești fără de păcat, miluiește-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. La înfricoșata judecată, fără de pârâși voi fi vădit și fără de martor voi fi osândit. Că se vor deschide cărțile conștiințe și lucrurile cele ascunse se vor dovedi. De aceea, mai înainte de a se cerceta cele lucrate de mine în priveliștea aceea toată lumea, Dumnezeule, curățește-mă și mă miluiește. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Stăpână de Dumnezeu născătoare, neînțeleasă și necuprinsă este taina cea înfricoșată ce s-a lucrat întru tine, că pe cel necuprins zămislindu-l l-ai născut îmbrăcat în trup, din prea cinstitul tău sânge. Pe acela, curată, roagă-l, ca pe fiul tău,
să mântuiască pe toți cei ce-ți cântă ție. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne atotitorule, cuvinte al Tatălui Celui fără de început și însuți Dumnezeu desăvârșit, Iisuse Hristoase, care pentru îndurările mile tale cele neasemănate niciodată nu te desparți de robii tăi, ci pururea te odihnești întru ei, nu mă părăsi pe mine robul tău. Împărate întru tot sfinte, ci-mi dă mie, nevrednicului, bucuria mântuirii tale și-mi luminează mintea cu lumina cunoștinței Evangheliei tale. Sufletul meu îl leagă cu dragostea crucii tale, trupul meu cu nepătimirea ta îl împodobește. Gândurile mele le împacă, picioarele mele le ferește de alunecare. Nu mă pierde cu fără de legile mele, prea bunule Doamne, ci mă ispitește, Dumnezeule, și cunoaște inima mea. Caută și află cărările mele și de mă aflu pe calea fără de legii, abate-mă de la ea și mă îndreptează pe calea cea veșnică. Că Tu ești calea și adevărul și viața și Ție slavă îți înălțăm, împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.